Ziua 3 în Franța începe cu Château Royal de Amboise, unde am vizitat interiorul destul de repede și am mai rămas puțin cât să vedem priveliștele deasupra orașului și grădinile astea făcute de niște oameni cu OCD pentru niște oameni cu OCD. Am pornit apoi către Blois, unde urma să avem cea de-a treia cazare și asta a fost cea mai mișto pentru că am stat fix în centru lângă Château Royal de Blois, pe care urma să-l și vizităm ziua următoare. Pe repede înainte am ajuns la Castelul Chambord, unde urma să avem și un concert, dar nu înainte să-l vizităm. A fost unul dintre cele mai mari castele pe care le-am văzut, undeva de vreo 4-5 ori mai mari decât restul castelelor văzute. Arhitectura complet diferită de față de ceea ce văzusem până atunci și un domeniu imens, uitați-vă la drumul ăsta, efectiv pare că nu se termină. Din ce am înțeles, scara din interior a fost proiectată de Leonardo da Vinci. După turul din castel a urmat momentul mult așteptat pentru că urma să asistăm la un concert Imagine Dragons, chiar lângă castelul Chambord, undeva la 15.000 de oameni au fost prezenți. Am prins un apus foarte, foarte mișto, iar de aici vă las pe voi să vedeți ce a urmat. La final am mai stat pentru focul de artificii, după care am plecat spre cazare pentru că ne aștepta ziua 4 cu încă 4 castele de vizitat.